să discutăm despre banii de la chat. Adică chiar nu ai observat că unele fete fac $1000 în luna de debut, iar altele dau lovitura și ajung să scoată $10.000? Deci, ce-i drept, ca să ai succes la chat, trebuie să ai și anumite calități esențiale. În primul rând, hai să discutăm despre look. Adică să fim sincere, trebuie să arăți bine, să fii pe val cu trendurile și să ai un vibe unic. Apoi, limba engleză chiar contează. Trebuie să știi să comunici fluent și să fii pe aceeași lungime de undă cu audiența internațională. Asta este esențială, fetelor. Dar adevărata diferență o fac dezvoltura și perseverența. Trebuie să fii cool, să ai o atitudine relaxată în fața camerei și să te implici maxim, chiar și atunci când lucrurile nu merg cum îți dorești. Dacă stai să te gândești la ce îți folosește limba engleză dacă tu pari crispată sau să fii frumoasă dacă tu pari plictisită. Audiența trebuie să vadă cine ești tu cu adevărat și să știi că un singur lucru făcut greșit poate anula toate celelalte lucruri pe care le faci bine. Așa că trebuie să fii super atentă și să dai tot ce e mai bun mereu. Dar nu-ți face griji. De la noi primești susținerea necesară încă de la început, cu look-ul, engleza, comunicarea. Însă, dezvoltura și perseverența, asta depinde de tine în primele luni. Dar stai liniștită că te ajutăm și cu asta. Să nu crezi că te lăsăm în urmă. Avem workshop-uri de dezvoltare personală săptămânale și traineri implicați. Iar dacă la jobul pe care îl ai nu ești cea mai bine plătită din toată compania sau din domeniu, întreabă-te serios. De ce? Noi suntem aici să-ți răspundem la această întrebare, însă când vine vorba de chat. Dacă ai alte întrebări sau curiozități, știi unde să mă găsești. TikTok, Maria de la Best Studios, YouTube și Instagram, Maria Boroghină.